3 iunie 1917, Osidi Cape, Grecia. Pășesc pe nisipul deja rece, într-unul din cele mai frumoase locuri de pe pământ, în ziua în care împlinesc 28 de ani. Trec pe lângă familii tinere și copii care plâng că le intră nisipul în șulapi. Văd un cuplu în vârstă. El strânge umbrela aproape ritualic, iar ea stă pe scaunul pliabil și doar privește. Când spre el, când spre mare. Îi văd pe prietenii mei în depărtare. Înoată, discută, râd, dorm, citesc. Fiecare ancorat în prezentul care îi priește cel mai bine. Doar eu, la taifas cu trecutul și cu vocea aia tăcută care pune presiune pe mine. E ziua ta. Ar trebui să te bucuri, să fii recunoscătoare. Uită-te în jur. Ai tot ce ți-ai dorit. Ajuns în apropierea grupului meu de prieteni, mă așez și eu pe singurul scaun pliabil adus cu noi. Mă uit când spre mare, când spre ei și mă întreb de ce stau și pândesc după colț tot ceea ce ar putea fi al meu, dar nu este, în loc să mă bucur de Edenul pe care îl trăiesc chiar acum. Salutare, drag ascultătorule, și bine te-am găsit sau regăsit la un nou episod din seria discuțiilor fără perdea. Tocmai ai ascultat o secvență narrativă a ceea ce s-a desfășurat în mintea mea într-una din cele mai simbolice zile pe care puteam să le trăiesc pe parcursul unui an. Și vezi tu, drag ascultătorule, mult timp am crezut că zilele de naștere sunt motive de continuă celebrare. Însă nu-ți spune nimeni că vine o vârstă când zilele de naștere se simt ca anul nou. Simți nevoia să faci o retrospectivă, să te gândești ce ai făcut bine, ce ai făcut rău, în ce punct al vieții ai întâmpinat noua vârstă. Și exact această tendință de a ne pierde în retrospective și judecăți este, de fapt, o capcană a minții. O capcană care ne fură bucuria prezentului, exact așa cum mi s-a întâmplat și mie. Scenariul pe care vi l-am descris este un exemplu perfect al unui concept despre care vorbește pe larg neurocercetătorul și filozoful Sam Harris. El susține că o mare parte din suferința noastră psihologică nu provine din evenimentele exterioare în sine, ci din ceea ce el numește rezistența noastră la experiența prezentă și dorința constantă ca lucrurile să fie diferite. Să ne gândim puțin la asta. Edenul era la propriu în fața mea. Marea, prietenii, liniștea. Obiectiv vorbind, nu există nicio problemă. Și totuși, în interiorul meu se purta un război. De ce? Pentru că mintea mea opunea rezistență. Opunea rezistență realității așa cum era ea. Și, în schimb, crea o realitate alternativă plină de ar trebui să fiu mai fericită, ar trebui să fiu mai recunoscătoare. Viața mea ar trebui să arate altfel până la 28 de ani. Această dorință constantă ca lucrurile să fie altfel este motorul nefericirii. Este vocea aia care, în loc să te lase să te bucuri de Edenul pe care îl trăiești în prezent, te face, așa cum am spus, să pândești după colț tot ceea ce ar putea fi al tău, dar nu este. Harris explică faptul că mintea noastră este, prin natura ei, o mașină de rezolvat probleme. Este specializată în a scana orizontul în căutarea a ceea ce este greșit, a ceea ce lipsește sau a ceea ce ne-ar putea răni. Este un mecanism de supraviețuire fantastic, dar când în exterior totul este bine, cum era în cazul meu în Grecia, mintea nu se oprește, începe să caute probleme în interior și le găsește în discrepanța dintre realitate și așteptările noastre. Așadar, care este soluția pe care o propune Sam Harris pentru a ieși din acest cerc vicios al rezistenței? El oferă un set de practici conștiente prin care putem să ajungem să diminuăm tendința de a găsi probleme în momentele în care acestea
chiar nu există. Observă gândul fără a deveni gândul. Gândește-te la mintea ta ca la o scenă de teatru întunecată. De obicei, când un actor gând urcă pe scenă, să zicem, gândul îngrijorării despre viitor, un reflector se aprinde și luminează doar acel actor. Totul în jur dispare. Tu, cel din sală, ești complet absorbit de povestea lui. Te identifici atât de tare cu povestea încât devii acel actor. A practica observarea înseamnă să aprinzi o lanternă a conștiinței. Când gândul îngrijorării urcă pe scenă, în loc să te lași absorbit, aprinzi lanterna și spui mental: aha, uite-l pe actorul în îngrijorare. Salut, te văd. În acel moment se întâmplă următoarele. Nu mai ești pe scenă, în piesă. Te-ai întors în scaunul tău din sală. Ești publicul. Cum pui asta în practică mai concret? Hai să facem un exercițiu de 15 secunde, chiar acum, în timp ce asculți. Oprește-te din tot ce faci și doar fii atent la următorul gând care îți apare în minte. Nu-l judeca, nu-l analiza. Doar observă-l. Perfect. Acum, etichetează-l. Spune-ți în minte: acesta este un gând sau asta e o planificare sau o amintire. Atât. Tocmai ai folosit lanterna. Tocmai ai creat o mică distanță între tine și arhitectura minții tale. Repeta asta de câteva ori pe zi și e ca și cum ai face o flotare pentru mușchiul atenției. Renunță la rezistență și fă loc sentimentului. Acum că am observat gândul, de obicei vine și un sentiment. Gândul "nu am făcut destul" aduce cu el sentimentul de vinovăție sau de presiune. Instinctul nostru primar este să ne luptăm cu acest sentiment, să-l împingem de la noi, să-l ignorăm și să ne distragem. Harris ne spune să facem exact opusul. Imaginați-vă că acest sentiment neplăcut, presiunea, tristețea, anxietatea, este ca o pisică speriată pe care încerci să o prinzi cu forța. Cu cât alergi mai mult după ea, cu atât va fugi mai tare și va zgâria. Acceptarea înseamnă să te așezi pe podea, să stai liniștit și să pui lângă tine o pernă de puf, să creezi practic un spațiu sigur și primitor în care pisica emoție să se apropie singură. Și cum pui asta în practică într-un mod concret? Când simți un nod în stomac sau o greutate în piept, oprește-te, închide ochii pentru un moment și pune-ți mâna exact pe locul din corp unde simți senzația fizică cel mai puternic. Apoi, în loc să-ți spui "trebuie să scapi de asta", respira adânc și, în timp ce expiri, imaginează-ți că trimiți respirația exact în acel loc, ca și cum ai încerca să-l înmoi, să-i faci loc. Spuneți în minte: e în regulă, ai voie să fii aici. Nu încerca să repari nimic, doar stai alături de sentiment, ca un prieten care stă alături de cineva drag aflat în suferință, fără să spună nimic. Doar stă. Vei fi surprins cât de repede se diminuează intensitatea când te oprești din luptă. Cultivă non-reacția. Aceasta este unealta care leagă totul și ne dă cu adevărat libertate. A observa și a accepta sunt pași interni. Non-reacția este pasul extern. Este spațiul dintre ceea ce simți și ceea ce faci. Să zicem că ești la volan și cineva îți taie calea. Primul stimul care apare este furia. Reacția automată ar fi să te ambalezi, să înjuri, să claxonezi, poate, și practic să-ți strici starea pentru următoarele minute. A cultiva non-reacția înseamnă să instalezi un buton de pauză între stimul și reacție.
Dar cum pui asta în practică concret? Începe cu mize mici. Data viitoare când simți impulsul de a verifica telefonul fără motiv, spre exemplu, apasă pauză. Numără până la 5 înainte să-l ridici. Când primești un e-mail care te irită, apasă pauză. Impuneți regula să nu răspunzi niciodată pe loc, ci peste câteva minute. În acest spațiu pe care îl creezi, se află toată puterea ta de a alege cum vrei să trăiești, în loc să fii pur și simplu trăit de impulsurile tale. Fericirea, așa cum îi spune Harris, nu este o destinație, ci libertatea pe care o găsești în acest spațiu de pauză. Este momentul în care ai ocazia să alegi conștient ce faci cu ceea ce trăiești. Așa că, dacă azi ai simțit că te-ai pierdut în gânduri sau te-ai certat cu tine că nu simți ce ar trebui, te încurajez să faci o pauză, să respiri, să te așezi pe podea, metaforic sau literal, și să-ți lași mintea să fie ce este. Un râu care curge, nu o identitate pe care trebuie să o repari. Dacă ai ajuns până aici, drag ascultătorule, țin să-ți mulțumesc și sper că am folosit timpul tău într-un mod util. Până la următorul episod, fără perdea, îți urez zile armonioase și cât mai multe momente trăite la timpul prezent.